început, prima dată am fost prieteni. Așa, hai Jasmin, hai ca să fim prieteni. Și tu ai spus, de ce nu? Nu chiar. Am dat follow pe Insta și după, Așa se întâmplă acolo. da, Îți dau follow pe Insta și după ne-am mai uitat la story unul altuia, după la close și ce se întâmplă? Așa, îți dau follow pe Facebook și yes, I hate vorbim. Ah, that up. nu îți place Instagram? Nu, Facebook. nu, it's Nu? for old people. Instagram is for old people. No, Facebook is for old people, Instagram is for young people. Eu nu folosesc Instagram, Facebook și TikTok. Pentru că nu mi place. Mi That's place great for you. să vorbesc cu oameni. Așa, în față. My name is going to be called Teach Me Your Language.